comunică foarte, foarte bine din Organo și aș vrea să primim cu foarte, foarte multă energie, așa cum ne place nouă românilor în Moldova, pe Zmanal Organo, Jacob Rakowski! ¿Cómo se dice hello? Salud! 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 ¿Cómo se dice good evening? Bună seara! ¿Cómo se dice how are you? Ce mai faci? Se? Ce mai faci? Ce mai faci? ¿Cómo se dice I speak fluent Romanian? Vorbesc Vorbesc fluent fluent română. Română. Round of applause. Okay, so in truth, I would love to learn Romanian. Că pentru început mi-ar place foarte mult să învăț româna. Who can teach me? Cine poate să mă învețe? Teach me! Învață-mă. Well, good evening, everybody. We're going to start with some energy. Bună seara tuturor, o să începem cu ceva energie. Because I heard in Romania Pentru că am auzit că în România that we have this disease că avem această boală called shyness. numită rușine. Who's not shy? Cine nu este rușinos? Yes? Stand up. Ridicați-vă în picioare. Introduce yourself to 3 people you don't know. Cu toții ridicați-vă în picioare și introduceți-vă, faceți cunoștință cu 3 persoane pe care nu le cunoașteți. And give them a genuine compliment. Și faceți un compliment onest. Faceți un compliment sincer. Nice to see you. Complimente. Aqua. You want water? Yes. Dice andiamo. Andiamo. Haide. Do I speak good Romanian? Vorbesc bine românește? I sound like I was born here. Well, I love Romania. Salutare România. I love Romania. Iubesc România. You guys are amazing. Sunteți imitori. You guys are hungry. Sunteți înfometați. Everyone say hungry. Înfometați. Spuneți cu toți înfometat. I'm not talking about the country. Nu vorbesc despre țară. Is it called Hungary? Despre țara Hungary, în Ungaria. The country? No. You guys are hungry for opportunity. Sunteți înfometați după oportunități. Who would say they're hungry for Cine ar opportunity? spune că sunt înfometați de oportunități? That's where I was at 18 years old. I was hungry. Așa eram eu la 18 ani, eram înfometat după oportunitate. I was hungry for more. Eram înfometat pentru mai mult. More out of life. Mai mult de la viață. And I had no idea what I wanted to do with my life at 18 years old. Și nu aveam niciun fel de idee de ce vreau să fac cu viața mea la 18. Who's been there before? Cine a mai trecut prin asta înainte? Who's there right now? Cine este acum acolo, la acest punct?
Yes, most of you know what you want to do. Round of applause. Toți știți ce vreți să faceți. O rog de aplauze. At 18 years old, when I found this business, Că aveam 18 ani când am descoperit acest business, I was still in high school. eram încă la liceu. And I didn't know what I wanted to do, Și nu știam ce vreau să fac, but I knew where I wanted to go. dar știam unde vreau să ajung. Who has an idea of their perfect life? Cine are o idee de cum ar arăta viața sa perfectă? This was my vision. Asta a fost viziunea mea. At 18 years old, La 18 ani, I wanted to live in a world doream să trăiesc într-o lume where I could just wake up and feel good all the time. în care pur și simplu aș fi putut să mă trezesc și să mă simt bine de fiecare dată. I didn't have to take medicine or medication Și n-ar fi trebuit să iau medicamente, pastile, or go to the să hospital merg la spital, or anything. pentru orice. I could just wake up feeling amazing naturally. Și pot pur și simplu să mă trezesc și să mă feel uimitor. Did we mix translation? Vreau doar să mă pot trezi, să mă simt bine, pur și simplu. Okay. Okay. And I wanted all my friends to be able to do the same. Și îmi doream ca și toți prietenii mei să fie capabili să facă același lucru. Who likes to just feel good? Cui îi place să se simtă pur și simplu bine? Yes? Okay. I wanted to live in a world where I had more than enough money. Doream să trăiesc într-o lume în care să am mai mult decât suficienți bani. For the sake of freedom. De dragul libertății. To be able to travel. De a putea fi capabil să călătoresc. To be able to eat good Să food. pot să mănânc mâncare bună. To be able to just do whatever, whenever, wherever, whenever. Să pot să fiu capabil să fac ce vreau, când vreau, cu cine vreau, oriunde vreau. And I wanted my friends to have that same freedom. Și îmi doream ca și prietenii mei să aibă aceeași libertate ca și mine. I wanted to have time freedom. Îmi doream să am libertatea timpului. To be able to relax. Să pot să mă relaxez. To wake up when I'm tired of sleeping. Să mă trezesc când am obosit de dormit. And spend time with those that matter most. Și să îmi petrec timp cu cei care contează cel mai mult pentru mine. Who likes freedom? Cui îi place libertatea? Yes? I wanted peace and joy and happiness all the time. Îmi doream pace și bucurie și fericire de fiecare dată, mereu. And I wanted to live in a world with little to no stress and everybody to have that same ability. Și îmi doream să trăiesc într-o lume cu puțin până la deloc stres și îmi doream ca toată lumea să aibă aceeași abilitate. And finally, Și într-un final, I wanted to travel. îmi doream să călătoresc. I wanted to see Romania, Vreau să văd România, Italia, Italia, Mexico, Bahamas, all over the world, toată lumea, all over America. peste tot prin Statele Unite. And I wanted to have my friends Și îmi doream să am prietenii come with me. să vină cu mine. My ultimate vision Și viziunea mea supremă is to go all over the world. este să merg peste tot în lume. Bora Bora, Bora Bora, South Africa, Africa de Sud, España, Spania, Italia, Italia, Mexico, Mexic, Hawaii, Hawaii, Alaska, Alaska, Canada, Canada, everywhere in between. peste tot între aceste locuri. With 100 of my best friends and our families. Cu 100 dintre cei mai buni prieteni ai mei și familia mea. Who wants to take that trip? Cine ar vrea să ia această călătorie? Yes? Yes? Da? It doesn't sound like it. Nu sună ca și cum ați vrea. Yes? Da? Da! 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 Okay, I'm learning. Ok, învăț. And I didn't know how I was going to get there, but I knew that I wanted to go. Și nu știam cum aveam să ajung acolo, dar știam că îmi doresc să fac asta. And the way we would all do that Și modalitatea prin care cu toți aveam să facem asta is with a business era cu un business that we built pe care noi l-am construit, that continued to run itself once we built it. care continuă să se autosustină odată ce l-am construit. And we didn't have to worry about taking a year off. Și nu ar fi trebuit să ne facem griji despre a ne lua liber un an. Calling in and asking if we could have the time. Să sunăm, să întrebăm pe cineva dacă avem timpul ăsta la dispoziție. Because all of us did what we needed to do Pentru că cu toții am făcut ceea ce trebuia să facem for a short period of time for a few years, pentru o perioadă scurtă de timp, pentru câțiva ani, so we could live the next 40 to 60 years of our life pentru a trăi restul de 40-60 de ani with no worries. fără niciun fel de grijă. Everyone say no worries. Spuneți fără griji. Fără griji. Everyone take a deep breath. Luați cu toții, inspirați cu toții. Adânc. Freedom. Libertate. And that's what I wanted. Și asta vroiam. And what do you know? Și ce ghiciți? That same week, În aceeași săptămână, my Bible study leader sends me a text. profesorul meu de religie mi-a trimis un mesaj.
And he says, Jacob, Și mi-a spus, Jacob, I have this amazing business that you need to check am out. acest business extraordinar pe care trebuie să îl analizez. And I said, well, what is it? Și i-am întrebat, ce este? And he says, it's the world's healthiest Și coffee. mi-a spus, este cafeaua cea mai sănătoasă din lume. I said, I don't drink coffee. Coffee's for old people. Și i-am spus, eu nu beau cafea, cafeaua este pentru oamenii bătrâni. And he said, does the owner of Purina Dog Food eat dog food? Și m-a întrebat, proprietarul Carina Food, mâncare pentru animale, mănâncă mâncare pentru animale? Da or no? Or Da sau nu? No. I said, okay. Și am spus, ok. So I looked at this information Așa că m-am uitat la această informație and fell in love. și m-am îndrăgostit. I said, my vision, Și am spus, uite viziunea mea. it's coming true. Devine realitate. So here I am at 18 years old. Și iată-mă pe mine la 18 ani. I have no business network. Nu aveam nici o cunoștință care să facă business. I have no business skill set. Nu aveam niciun fel de abilități de business. And I have almost no money. Și aveam aproape niciun ban. How do you start a business with none of those things? Cum începi un business fără niciun din lucrurile astea? Everyone say number one? Cu toții spuneți numărul 1? Numărul 1. Vision. Viziune. Number two, Numărul 2? credit card. Carte de credit. So I got a credit card. Așa că mi-am luat o carte de credit And I invested $1,300 in this business. și am investit $1,300 în acest business. And at that point, Și la acel moment, I had 60 days to pay it off. din acel moment aveam 60 de zile ca să-mi achit acel credit. Because if I didn't, Pentru că dacă nu o făceam, it turns into debt s-ar fi transformat în datorie and I'm in trouble. și intram în buclup. So I had to move fast. Așa că a trebuit să mă mișc repede. So I got started. Așa că am început, I come home m-am întors acasă and my dad is in the living room. și tatăl meu era în living. Because I'm still living there, I'm still in high school. Pentru că încă locuiesc acolo, că sunt în liceu. He's sitting there at his computer, Stătea la calculatorul lui său și tasta typing away. niște lucruri. And he's a very busy man, very successful man. Și este un om foarte ocupat, care are un foarte mare succes. His time is very valuable. Timpul său este foarte valoros. He's a chiropractor. Este chiropractician. He's an international nutrition lecturer. Este lector internațional de nutriție. Olympians, NBA, NFL, Major League Soccer. Olimpici, jucători profesioniști de fotbal american, jucători profesioniști de basket, jucători profesioniști de hockey. Yes, everybody, top athletes from all four corners of the globe fly in to see him for his advice. Are atleți de top care vin din toate cele 4 colțuri ale lumii care vin la el pentru a-i lua sfaturile. You think he knows a thing or two about success? Credeți că știe una sau două lucruri despre succes? Yes. Da, știe ceva. Yes. So I said, Dad, I have this awesome business. Și a spus, tata, am găsit acest business extraordinar. And he said, cool. Și spune, fine. I said, well, I'm going to tell you about it. He goes, tell me. Și a spus, o să spun despre asta. Și el spune, I said, spune. Dad, you need to pay attention. Și a spus, tata, trebuie să fii atent. He goes, I'm listening all the way. Și el spunea, ascult până la capăt, sigur, I spune. said, stop. Și a spus, oprește-te. He goes, what's going on? Și el spune, ok, cu ce e vorba? I said, Dad, I started a business. Și a spus, tata, am început un business. He said, well, what kind of business? Și el mă întreabă, ok, ce fel de business? You're 18 years old in high school. Ai 18 ani și ești la liceu. I said, I provide the healthiest coffee all over the world now. Și am spus, acum distribui cea mai sănătoasă cafea din lume. It's like, what? Și el mă întreabă, ce? ¿Qué? ¿Qué? ¿Por qué? ¿Cosa? What? And I said, yeah. Și îi spun, da. I said, it's the healthiest coffee in the world. He said, well, what's the name of the company? Și a spus, da, e cea mai sănătoasă cafea de lume. Și el mă întreabă, ok, care e numele companiei? I said, Organo Gold. Și a spus, Organo Gold. He said, well, let me Google it. Și el spune, ok, hai să intrăm pe Google. Spune așa. There's Jacob. Și mi-a spus, Jacob, You got scammed. tocmai ai luat o țeapă. You just got ripped off. Tocmai ți-au tras o țeapă. We need to get your money back Trebuie right să recuperăm now. banii acum. You're going to jail. Te duci la pușcărie. I said, hey, Și a spus, hei, hold on a minute. stai așa puțin. I said, Dad, you are world renowned. Și a spus, tată, ai renume mondial. You're one of the most successful people on the planet. Ești unul dintre cei mai de succes oameni de pe planetă. But Dar you didn't get there by being closed-minded. nu ai ajuns acolo având o minte închisă. At least do all of the research, good and bad, Măcar fă tot research-ul bun și rău and then you make a decision. și apoi iau o decizie. He goes, okay, I will. Și mi-a spus, ok, am să fac asta And I'm going to help you get your money back. și apoi te ajut să-ți iei banii înapoi. I said, okay.
Și a spus, ok. So he comes to one of these, just like this in Houston, Texas. Așa că el a venit la un meeting exact acesta în Houston, Texas. Except the crowd was not nearly as good looking as you guys. Doar că mulțimea de acolo nu arăta nici pe departe așa de bine ca voi. Round of applause for you guys. They were not as fired up. Și nu erau la fel de încântați ca voi. Not as enthusiastic. Nu la fel de entuziasmați. And didn't have as much potential as all of you guys in this room, not even close. Și nu aveau nici pe departe același potențial pe care le aveți voi în această sală. And he looked at this information. Și el s-a uitat la această informație. He said, wow. Și mi-a spus, wow. No doubt this is the healthiest coffee on the planet. Fără niciun dubiu asta chiar este cea mai sănătoasă cafea de pe pământ. So I'll drink it. Așa că am să o beau. There is no way. Dar nu există nicio șansă. Everyone say, nicio chance. Nicio șansă. There's no way I'm doing network Nu marketing. există nicio șansă că eu să fac network marketing. I am a doctor. Eu sunt un doctor. I will never do network marketing. Nu vă face niciodată network marketing. Okay. Și am spus, ok, That's no problem. nicio problemă. So, Așa că I want you to think about that example for 1 minute. I'm going to pause. vreau să vă gândiți la acest exemplu pentru un minut. 98% of people, if they would face rejection from somebody that successful, Gândiți-vă voi, 98% dintre oameni, repeat, if 98% of people, if they would have faced rejection dacă 98% dintre persoane ar înfrunta o respingere from somebody that successful, de la o persoană cu un așa de mare succes, the most successful person I know, cea mai de succes persoană pe care eu o cunosc, and I have nothing to stand behind, no success, și eu nu aveam nimic în spatele meu, nu aveam niciun succes, would they have continued or they would have quit? ar fi continuat sau ar fi renunțat? Gândiți-vă. Quit, in English, quit. Uite, ar fi renunțat. Good job, good English. Bună engleză. They would have quit. Ar fi renunțat. What is going to separate you Ce vă va separa pe voi from everybody else de toți ceilalți is your ability to pursue your goals. este abilitatea voastră de a vă urma obiectivele. Because your goals are your goals. Pentru că obiectivele, țelurile voastre sunt ale voastre. And if anybody tells you they're not possible, Și dacă cineva vă spune că ele nu sunt posibile, they're saying they're not possible for themselves. ei spun asta că nu este posibil pentru ei. Other people's opinions Opiniile celorlalți have nothing. Everyone say nothing. nu au nimic, toată lumea spuneți nimic, Nimic to do with you. nimic de a face cu voi. And I knew that. Și eu știam asta. And I decided to continue in pursuit. Și am decis să continui și să-mi urmez scopurile. So now I'm in my business for about 3 months now. I'm still 18. Așa că 3 luni eram începusem business-ul de 3 luni. And I had my math teacher as one of my customers. Și o aveam profesora mea de matematică ca și clientă. And how many of you guys have been in high school before? Everybody, okay? Ok, cât ați mai fost în liceu până acum? Cu toții, da? Okay. Ok. Now, if you can relate, raise your hand. Ok, dacă puteți să vă identificați cu acest exemplu, ridicați mâna. The second half În a doua jumătate of the last year, a anului trecut, în a doua jumătate a ultimului an de liceu, you just stop caring nu prea vă mai pasă about everything. despre orice, corect? They call it senioritis. Îi se spune... Senioritis? Okay, forget it. Okay. And I was there. Maturitate, se spune că te maturizezi. 6 out of 5 days of the week. Eu am ajuns în punctul ăsta 6 zile din 5 pe săptămână. I was really late for class. Întârziam foarte mult la ore. Like, missed 90%. Adică ratam vreo 90% din ele. The first class of the day, okay? The first class of the day, okay? O ratam pe prima. And I would show up late every day without fail. Și întârziam în fiecare zi fără să ratez nicio zi să întârzi. And my math teacher would be like, Jacob! Și profesorul de matematică îmi spunea, Jacob, You're late again! chiar ai întârziat. And I'd say, no, I'm not. Și eu îi spuneam, nu, n-am I was întârziat. making you coffee. Vă făceam doar cafeaua. And she'd go, oh! Și ea spunea, Sweet. Just being sweet. și scria în catalog, nu, n-am întârziat, dar eram drăguț. Yeah, that's right. Da, da, așa este. And over a month period of time, Și în decursul unei luni, she lost 3 to 5 kilos a pierdut 3-5 kg. drinking our product. Bând acest produs.
And it was one of the last, I think it was the last week of school. Și cred că era ultima săptămână de școală. And she's a teacher. Și ea este o profesoară. She's about to have 3 months off for summer. Urma să aibă 3 luni concediu de vară. And I said, oh my gosh, Și a spus, vai Doamne, this is perfect for you. e perfect asta pentru What tine. are you going to do for work over the summer? Și am întrebat-o, ce să muncești pe timpul verii? She said, nothing. Și a spus, nimic. I said, you're about to have 3 months off. Și a spus, urmează să ai 3 luni libere. You should do what I do. Ar trebui să faci ce fac eu. And she said, no. Și ea mi-a spus, nu. I tried selling makeup and candles before. Am încercat și înainte să vând lumânări. And my friends laughed at me. Și toți prietenii au râs de mine. And I just don't want that experience Și again. nu mai vreau să crezi că această experiență. I said, what do you think people do more on? Și eu am întrebat-o, ce crezi că fac oamenii mai mult? Use candles Folosesc lumânări or drink coffee? sau beau cafea? The cafe. Cafea. Okay? Okay. I said, okay, well, obviously this works. Și a spus, ok, evident, asta funcționează. And she said, well, this is just not for me. Și a spus, da, dar asta pur și simplu nu e pentru tine. I said, if I can do this, you can do this. Și a spus, dacă eu pot să fac asta și tu poți să faci asta. And she said, well, how's it going for you? Și a spune, ok, păi și ție cum îți merge? I said, okay. Și a spus, ok. Well, that week, Păi în săptămâna aceea, I had earned $1,250 at 18 years old. câștigasem $1,250 la 18 ani. Everyone say hard work. Spuneți cu toții muncă grea. 3 months into the business, that's what I earned that week. 3 luni în business, asta câștigasem săptămâna aceea. I said, well, it's funny you ask. Și am spus, ciudat că mă întrebe asta. Showed her my check. Și am arătat cecul meu. And her jaw hit the floor. Și pur și simplu a rămas cu gura căscată. And I went, Și ea a ridicat gura, că a rămas cu gura căscată și am închis gura. this next sentence changed my life forever and ever and ever. Și fraza aceasta mi-a schimbat viața pentru totdeauna. She said, Mi-a spus, that's more than I make. asta este mai mult decât fac eu. What is the number one reason we go to school? Care este motivul numărul 1 pentru care noi mergem la școală? Bani. To learn to make Ca să învățăm să facem money. bani. Now, I'm 18. Acum, eu am 18 ani. I've not graduated yet. Încă nu am absolvit liceu. I'm still in her class. Sunt încă în clasa ei. She's my teacher. Ea era profesoara mea. She's graduated from college. A terminat și facultatea. I'm going to a school Eu merg la școala la care ea predă. for my ultimate goal to be Pentru țelul meu suprem. to learn how to make more money. Pentru a învăța cum să fac mai mulți bani. And I'm earning Iar eu câștigam more than her. mai mult decât ea. Do you see something wrong with this picture? Vedeți ceva în neregulă cu imaginea asta? Como se dice no bueno? No, not good. Nu e bine, nu e bun. No es bine. No es bine. No, no, no. I said, oh no. Și a spus, oh, nu. Then I said, oh yes. Oh, da. I said, this is it. Și a spus, da, asta e. I said, I don't even know what I'm doing. Și a spus, nici măcar nu știu ce fac. Because yes, I make $1,250 in a week. Pentru că da, am făcut $1,250 pe săptămână. But I knew this business is a business. Dar știam că acest business este un business. And it is an actual profession. Și este o profesie. And you must put in consistent effort and skills over time. Și trebuie să pui efort și abilități consistent în timp. And I said, I'm 18 years old doing this right now. I'm 18 years old earning this Și right am now. spus, ok, am 18 ani și am rezultatele astea acum. I bet if I put 2-3 years in, Pun pariu că dacă fac asta 2-3 ani, I won't be earning $1,250 in a week. nu vom mai câștiga $1,250 pe săptămână. I'll be earning $12,500 in a month. Voi câștiga $12,500 pe lună. So I said, I will pursue. Și am spus că o să urmez acest obiectiv. Now, 6 months into the business, Au trecut 6 luni de când eram în business. I'm 18 years old, Am 18 ani. and we have the Black Mercedes bonus. Și m-am calificat pentru Mercedesul Negru. Now, not everybody's motivated by fancy things, yes? Acum nu toată lumea e neapărat motivată de lucruri sofisticate, corect? But who's motivated by not having a car payment? Who's motivated? Not having a car payment. Dar cine nu este motivat de cine este motivat de a avea mașina plătită de altcineva? Cine este motivat de asta? Da. That. Okay? Yes. Now, at 18 years old, I pick up this black Mercedes, La 18 ani mi-am luat acest Mercedes negru and the
most confused person in the world was my dad. Și cea mai confuză persoană pe planetă era tatăl meu. He goes, Se uită așa la mine. what else are you selling besides coffee? Auzi, ce altceva mai vinzi pe lângă cafea? I said, tea, chocolate. Ceai, ciocolată caldă. Bun. And he said, wow. Și eu spun, wow. Now, that was at 18. At 19, Ok, asta se întâmplă la 18 ani. La 19 ani, 18 months into the business, aveam 18 luni de când eram în business. I had earned enough to upgrade my Mercedes from this Mercedes Câștigasem destul încât să fac un upgrade la Mercedes-ul meu, de la Mercedes așa, to this Mercedes. la așa Mercedes. And everybody started to pay attention. Și toată lumea atunci a început să fie mai atentă. 2 years in the business, 2 ani în business, I'm 20 years old now, aveam 20 de ani acum and I had earned enough to purchase my first home. și am câștigat deja destul cât să-mi cumpăr prima mea casă. At 20 years old. La 20 de ani. Everyone say freedom. Spuneți cu toții libertate. Libertate. Libertate! Yes, love Romanian. Da, iubesc limba română. Yes. Da. Now, today, Acum, azi, 4 years and 11 months into the business, 4 luni și 11 luni în business, I'm earning a super awesome câștig o super extraordinară, residual income un super extraordinar venit pasiv of $15,000 to $20,000 a month, de la 15.000 la 20.000 de dolari pe lună, part-time. part-time, And my biggest month și luna mea cea mai bună has been nearly $30,000. a fost de aproximativ 30.000 de dolari. I just turned 23. Și tocmai am împlinit 23 de ani. And now that vision that I told you about, Și acum acea viziune despre care vă spuneam la început, most of it's already come true. mare parte din ea deja a devenit realitate. And the vision of going around the world with 100 of my best friends Și iar viziunea mea de a merge în jurul lumii cu 100 de cei mai buni prietenii mei is being created este creată right here, chiar aici, right now, chiar acum, with every single one of you. cu fiecare dintre voi. I can't choose you, Eu nu pot să vă aleg pe voi, but you can choose you. dar voi puteți să vă alegeți pe voi. Romania is wide open. România este deschisă toată. This country is hungry for opportunity. Această țară este fometată pentru oportunitate. The next millionaires of this country Următorii milionari ai acestei țări are 20 years old, au 20 de ani acum and they're sitting in this room. și stau în această cameră. Round of applause for you. De aplauze pentru voi. So, four questions before I bring up, everyone say superstar. Spuneți cu toții superstar. Superstar. Am 4 întrebări înainte să aduc în fața voastră un superstar. First question is why? Prima întrebare este de ce? Why come this evening? De ce ați venit în seara asta? It's cold. Este frig afară. Could be at home, Ați putea fi acasă, by the fire, în fața focului, watching a movie, eating food. uitându-vă la un film, mâncând ceva bun. But you're here. Dar sunteți aici. I think you're here Eu cred că sunteți aici because you want much more out of life and you know deep down that it's possible. pentru că vreți mult mai mult de la viață și adânc înăuntru vostru știți că este posibil asta. Number two is why not? Întrebarea numărul 2 este de ce nu? People always say in every country I go to, Oamenii în fiecare țară în care am mers spun un lucru. they say, what is the worst that can happen? Ei spun, care ar fi cel mai rău lucru care s-ar putea întâmpla? Who wants to know? Cine vrea să știe? Okay. Okay. You know how these packs come with a bunch of products, Ați right? văzut că aceste pachete conțin produse, da? Worst case scenario, În cel mai rău caz posibil, you just get really healthy doar te-ai făcut mult mai sănătos and you don't have to go to the coffee shop for a long time. și nu mai trebuie să mergi la o cafenea pentru foarte multă vreme. Not bad. Nu e așa de rău. Not a bad situation. Nu e o situație așa de rea. Number three is why not you? Întrebarea numărul 3 este de ce nu tu? Every single person on the planet, except for Miss Angelica Anache, Fiecare persoană de pe planeta asta, în afară de doamna Angelica Inache, looks at this business with two voices going on. se uită la acest business cu două voci care le vorbesc. Number one is the voice of fear, doubt, and scarcity. Prima voce este cea a fricii, a dubiului și a lipsei. We think, this could never happen for me. Și ne gândim că asta nu se poate întâmpla I'm niciodată only pentru 18 mine. years old. Am doar 18 ani. The most successful person I know just told me no. Persoana cea mai de succes pe care o știu mi-a spus I don't even have money. nu am nici măcar banii necesari. What if I waste my time? Dacă cumva pierd timpul, I'm not good enough. nu sunt destul de bun. We also all Și în același timp avem have the voice of faith and belief and possibility and vision.
Avem vocea credinței, a dorinței, a voinței și a viziunii. And Miss Angelica Nace has only this voice. Iar doamna Angelica Inache are doar vocea She asta. knows no fear. Ea nu cunoaște frică. You're about to hear from her in 1 minute. If you think I fired it up, get ready. O veți auzi într-un minut. Dacă voi credeți că eu am energie, stați să o vedeți pe dumneavoastră. Okay? I heard a great quote a long time ago. Am auzit un citat foarte fain acum multă vreme. Whether you think you can Fie că tu crezi că poți or think you can't, sau crezi că nu poți, you're right. ai dreptate. Everyone say, I choose. Spuneți cu toții, eu aleg. Eu aleg. Yoele? Number 4 is why not now? Întrebarea numărul 4 este de ce nu acum? The longer you wait to act, Cu cât aștepți mai mult ca să acționezi, the less likely you are to act. cu atât mai puțin probabil este ca tu să acționezi. So go with the strong feeling you have in your gut right now. Așa că mergeți cu cel mai puternic sentiment pe care îl aveți acum în stomacul vostru. Don't put off your dreams and goals any longer. 2017 is here. Nu vă mai amânați așa de mult visurile și țelurile dumneavoastră. 2017 a venit. This is your year. Este anul vostru. There's a big family here to help you. Există o mare familie aici care să vă ajute. And if you give it your all and do not quit, Și dacă dați tot ce aveți mai bun și nu renunțați, you can't fail. nu ai cum să dai greș. Would you like to meet the person V-ar plăcea să o cunoașteți pe persoana who has helped more people in Europe care a ajutat mai multe persoane în Europa achieve complete freedom in their life să aibă libertate completă în viața lor than anybody I've ever met? decât orice persoană pe care eu am întâlnit-o. Than anybody in the entire world of 2 million people in this company. Decât orice persoană din întreaga lume. Sunt 2 milioane de persoane în această companie. Cine ar vrea să o audă? Who wants to meet her? Cine ar vrea să o cunoască? Out of 2 million people, 2 milioane de oameni, they knight a queen of coffee ei au numit o regina a cafelei and a king of și coffee. un rege al cafelei. You happen to have Și se întâmplă să aveți both. pe amândoi.